Pentru început am rugămintea să vă prezentați. Mă numesc Nicoleta, am 26 de ani. Spuneți-mi, vă rog, apelând la procedurile specifice de masaj și remodelare corporală, ce rezultate exprimate în centimetri s-au obținut în cazul dumneavoastră? În talie, la începutul tratamentului, am avut 82 după De centimetri, da? de centimetri. După 5 ședințe am ajuns la 79 de centimetri. În bazin, de la 95 de centimetri, am ajuns la 91 de centimetri. La coapse, de la 63,5 cm, s-a ajuns după 5 ședințe la 61 de centimetri. Spuneți-mi, pe o scală de la 1 la 10, cum apreciați calitatea protocoalelor și procedurilor de remodelare corporală care v-au fost administrate la Rovital Clinic România? Și explicați, referitor la această întrebare, ce anume ați efectuat, dacă tratamentul nostru de remodelare corporală este un supliciu și vă supune unor cazne, între ghilimele spus, gen dietă foarte severă sau exerciții fizice sau medicamentoase sau ați slăbit pur și simplu foarte, foarte simplu, venind și făcând la noi masajele electrostimulante și cu seruri remodelante. După procedeul aplicat aici, nu am, în acest timp, pe acest parcurs, nu am efectuat decât o plimbare zilnică de 30 de minute. Nu ați ținut dietă? Dietă nu, deci doar... Am înțeles că vi s-a indicat la începutul tratamentului o dietă minimală, în funcție de datele noastre antropometrice, o dietă foarte ușor de ținut, o dietă care de fapt indică un meniu al unui om sănătos. Sigur că da, eu nu aș numi o dietă, pur și simplu un mod de viață, exact, mai sănătos. Și a fost foarte simplu, deci mai mult cred că aparatele au muncit și nu. Am înțeles că anul trecut, în 2010, ați efectuat tratamente și fitness. Da, dar... Ce rezultate ați obținut? Păi, după câteva luni de zile de fitness, mergând de 3 ori pe săptămână, nu reușeam să slăbesc în zona coapselor, bazin, deci neobservabil. Am slăbit aici mult mai mult după câteva ședințe, după 5 Aici ședințe. însemnând la Rovital Clinic România. Sigur că da, sigur că da. Și să înțeleg că în 2 săptămâni, după cum ați spus dumneavoastră, mă uit și eu pe fișa dumneavoastră, după 2 săptămâni de tratament, după 5 ședințe de tratament, ați slăbit 3 cm în talie, 4 cm în bazin, 2 cm jumătate pe fiecare coapsă. Da, sigur că da. După este 2 absolut săptămâni? Minunat. Absolut minunat. Mie parcă tot nu vine să cred. Păi, nici mie, dar asta este să vede cu ochiul liber diferența. Chiar înainte de a 5-a ședință m-am uitat așa și se vedea, bine, la haine se vedea oricum, dar m-am mirat că se vede așa, cu ochiul liber. În afară de remodelare corporală, ce alte beneficii de sănătate ați obținut în urma tratamentelor aplicate? Am o poftă mult mai mare de viață, mă simt și mult mai ușoară, mai energică. Detoxifiată? Sigur. Cum stăm cu celulita? Celulita s-a atenuat în proporție de 70-80%, pielea este mult mai fină, este foarte bine. Să înțelegem că ați recomandat și altor persoane să apeleze la serviciile Rovital Clinic România? Cu cea mai mare plăcere.
Ce gânduri aveți pentru cei care urmăresc acest mini-interviu? Cei care doresc... Dacă sunt circumspecți și stau și să mai gândesc, ce sfaturi le-ați da? Nu este absolut, nu au nimic de pierdut dacă vin aici, ci doar de câștigat. Deci nu trebuie să mai stea pe gânduri că... Deci, să recapitulăm, celulita se tratează, Sigur că da. vergeturile se atenuează, Vergeturile se atenuează, depozitele de țesut adipos inestetice, precum aripioare, șolduri, coapse, fese, se reduc vizibil. Se reduc vizibil, sigur că da. De asemenea, după câteva recomandări nutriționale gratuite, există și posibilitatea slăbirii unor multe kilograme bune într-un termen scurt, Sigur, sigur. astfel încât beneficiile sunt numai și numai de partea pacientului. Da, da. Vă mulțumim frumos pentru interviu. Și eu vă mulțumesc.